Ei, salutare, să nu uitați să dați pe butonul de like și subscribe. Azi vom face promovarea lui Mox Rap HD. Deci, este foarte bun, chiar vă recomand să vă abonați la el, cum fac promovarea. Așa scrie Rap So X Mox. Stai că am uitat cum se numește. Să vedem. Scuzați-mă, dar am uitat cum se numește, că este foarte bun nume. Tot fac promovare, să știți. Dați butonul de like, share și subscribe. Azi vom face foarte multe promovări, cum vedeți. Azi vom face iarăși promovarea lui Dragon Bay. Mox Rap Dacă nu găsesc, deci nu găsesc, dar intrați la mine pe canal Marian Gamer și intrați la abonați. Uitați-vă, Mox Rap HD, 60 de abonați. Wow! Dar este foarte bun, îmi place că face lucruri cum am construit cel mai mare copac din Minecraft. A fost cea mai tare de clipă lui. Deci, urmează Clash, așa, Minecraft, promovare. Clash, Minecraft și promovări. Deci, să vă abonați la el și să vă abonați la el, să dați subscribe, like și mie și lui. Deci, să nu uitați să vă abonați. Salut!